Bună seara, doamnelor și domnilor! Bine v-am găsit la cea de-a doua ediție a dezbaterilor electorale cu privire la alegerile locale din municipiul Chișinău. Astăzi, în studioul Alege Liber de la TV8, sunt următorii candidați. Domnul Victor Chironda, Mișcarea Social-Politică Forța Nouă, bună seara! Bună seara! Domnul Vitalie Văznoi, Partidul Stânga Europeană, bună seara! Bună seara! Domnul Dumitru Țira, Partidul Popular European din Moldova. Bună seara. Bună seara. Și domnul Serghei Toma, Partidul Oamenii Muncii. Bună seara. Bună. Înainte de a începe dezbaterile, am să vă anunț care sunt condițiile în care desfășurăm aceste dezbateri, regulamentul. În total veți avea câte 9 minute, împărțite în 4 runde. În prima rundă, un minut pentru a răspunde la o întrebare care se referă la tema discuției de astăzi, a dezbaterilor, apoi 5 minute pentru dezbateri între candidați, 2 minute pentru a răspunde la întrebările moderatorului și 1 minut pentru prezentarea finală a candidatului, pentru a vă adresa alegătorilor. Tema dezbaterilor de astăzi este situația drumurilor din capitală. Domnul Chironda, începem cu dumneavoastră, aveți un minut la dispoziție ca să ne spuneți ce aveți stabilit în programul dumneavoastră electoral pentru a rezolva problema drumurilor din Chișinău? Scurt, succint. Mulțumesc. Programul nostru în ceea ce privește drumurile din Chișinău este focusat pe, în primul rând, pe restabilirea infrastructurii pietonale. Este adevărat că avem o stare proastă a drumurilor, dar avem o stare încă mai proastă a trotuarelor din oraș. Evident că finanțarea pentru reabilitarea drumurilor trebuie să continue. Cheia principală aici este valorificarea banilor și implementarea corectă a proiectelor de reabilitare a drumurilor, nu așa cum s-a făcut până acum cu Bulevardul Ștefan cel Mare și alte străzi, dar în același timp este prioritar să delimităm banii oferiți și cheltuiți pe reparația carosabilului și banii pentru îmbunătățirea trotuarelor. Pentru că până acum, practic, la acest capitol nu au fost investiții, avem niște trotuare degradate, avem niște trotuare pe care este imposibil să te deplasezi. Ați evaluat care ar fi costul acestui proiect? Costurile sunt foarte mari, dar iarăși ne propunem ca cel puțin 10% din tot bugetul alocat pentru reparația drumurilor să fie direcționat pe îmbunătățirea trotuarelor. În genere, ne propunem inițierea unui program municipal de reabilitare și amenajare a trotuarelor din oraș, astfel încât să existe aceste o rețea conectată de trotuare pe care oamenii se poată circula pe jos, cu căruciorul, cu copiii și așa mai departe. Da, mulțumesc pentru răspuns. Domnul Văznoi, aceeași întrebare. Ce prevede programul dumneavoastră electoral în problema drumurilor din Chișinău? Da, noi tot avem un capitol care este dedicat Chișinăului confortabil. Acolo tot este despre drumuri și trotuare. Dar eu cred că noi avem prea puțin timp să vorbim despre așa fel de... Scurt, monitorizarea cheltuielilor, responsabilizarea funcționarilor. Iată că noi avem pe Gamrețki și pe Buldurescu, care se ocupă cu drumuri. Asta înseamnă că noi să avem drumuri rele, nu drumuri bune. Și asta este cel mai important acum. Noi putem să avem 10 de programe, 10 de strategii, dar dacă nu o să avem aceste doi lucruri, transparentizare și monitorizare, atunci nu o să avem niciunul, nici altul. Da, mulțumesc foarte mult. Domnule Țira, cum rezolvați dumneavoastră problema drumurilor din Chișinău? Păi, în primul rând, trebuie oprite furăciunile făcute de verișorii cu metri, partidele și așa mai departe care se întâmplă acolo. Eu nu sunt drumar. Eu am făcut drept și am făcut economie. Eu știu cum să îi oprim să nu mai fure, în primul rând. E foarte clar că drumul trebuie să fie durabil. E foarte clar că drumul trebuie să aibă trotuar. E foarte clar că drumul trebuie să aibă pistă de bicicliști pe anumite segmente, cât mai lungi, cât mai mari și așa mai departe. Iluminat în zone de risc pentru pietoni. Și marcaj, desigur, pentru că asta e foarte important. Dar cel mai important, în linii mari, toată problema drumurilor noastre este din cauza că se fură, pentru că asfaltul este cu două standarde mai jos, pentru că cineva mai dă un contract la marcaj, pentru că cineva mai dă la un cumătru, la un verișor, alte chestii. Deci în momentul în care asta se oprește, drumurile se vor face.
Da, poate primarul ăsta să oprească? Înlocuiți procurorul general? Da, cine altcineva? Primarul are drept de inițiativă. Primarul poate semna demersuri către procurorul general. Plus că primarul trebuie să se asigure că tot procesul ăsta de licitație este corect, cinstit, onest și fără verișori și cu metri. Da, mulțumesc mult pentru răspuns. Domnul Pom, aceeași întrebare, cum rezolvați problema? După concurenți să mai dai ceva, dar în primul rând... Ce prevede programul dumneavoastră, da, spuneți? Da, în primul rând, eu ce văd? Să facem un proiect orașului de viitor la care trebuie să mergem, ca un concept car, da? Concept orașului. De asta trebuie să mergem, să începem lucrul. Nu de la să luăm, să ne oprim cu metri, asta trebuie să luăm la rând. Dar totuși, în primul rând, trebuie să fie licitații publice. Într-al doilea rând, ce eu presupun la reducerea costurilor la drum, sunt... Totuși, sunt resurse care putem să le folosim încă o dată. Asta este pietrele de la construcții vechi, sunt sticle, sunt cauciucuri, cum se fac în alte țări. Asta reduce la 30-40% cel puțin costul la drum. Dar și cum folosim cauciucuri și sticle pentru drumuri? Se refabrică, se fac niște chestii care se duc în fundație. Și atunci drumul este mai moale și nu cuprinde niște chestii care... Dar asta primăria trebuie să facă sau asta companiile trebuie angajate? Trebuie să pregătească pentru licitație, un caiet de sarcină. Trebuie să fie prevăzut tot. Am înțeles. Mulțumesc foarte mult. Trecem la următoarea rundă a dezbaterilor. Propriu-zis dezbaterile dintre candidați. Domnule Chironda, vă rog să adresați o întrebare domnului Văznoi. După asta o altă întrebare domnului Toma. Nu știu dacă am o întrebare anume pentru domnul Văznoi sau domnul Toma. Cu domnul Toma Gener ne vedem prima dată. Eu l-aș întreba pe domnul Văznoi, nu știu, care este planul său în caz că nu câștigă sau nu trece în turul 2 pentru primăria Chișinău, ce vă face în calitate de consilier municipal? Prea ușor, de atât că chiar 90% noi ne uităm la lista consilierilor. Noi înțelegem când noi avem acești doi contracandidați, eu vorbesc despre Anastasia și Ciuban, care unul cheltuie milioane, dar altul nu mai vine cu ură, atunci noi avem numai șanse pentru Consiliul Municipal. Noi să facem tot ce am făcut precedent, da, în anii precedenți. De 8 ani noi am făcut regulamente, am monitorizat și am lucrat la transparența decizională. Asta și o să facem, dar foarte important că noi o să avem mai multe pârghii pentru asta. Înțeles. Domnul Chironda, o întrebare pentru domnul Toma. Aceeași întrebare. Care este intenția dumneavoastră pentru Consiliul Municipal și ce planificați să faceți acolo? Intenția mea, de fapt, merge, știți cum eu aș zice, ce presupune cumătrismul în primărie. În primul rând, când vine un primar cu o echipă de consilieri mari și tari, da, și creez o gașcă politică care încep să dea unul la altul, unul votează, altul nu votează sau blochează pe altcineva. Eu, de fapt, sunt pentru primar, dacă intră, să nu aibă consilieri, să fie alte partide, să aibă viziunea cu multiplică. Asta e răspunsul meu. Mulțumim. Domn Văznoi, întrebări pentru contracandidații dumneavoastră din dreapta și din stânga? Bine. Domnul Țăra, mai vesel de la dumneavoastră să... Să zâmbim. Da, să zâmbim, într-adevăr. De câte ori ați fost în primărie în ultimii 4 ani, dar cu chestii care deja este în program? Am mai primit întrebarea asta azi, un pic mai devreme, exact de la dumneavoastră. La primărie, ultima dată am fost azi. Nu vă spun de ce, dar am fost. Pentru că era despre electoral, eu vorbesc. Nu, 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 nici nu era vorba de electoral, am mers cu o chestie de interviu. Asta în primul rând, cred că în ultimul an am fost de 2 ori la primărie. Eu nu am necesitatea să merg la primărie. Dumneavoastră cred că vă referiți să merg la primărie pentru a lupta, pentru a nu știu ce face acolo. Îmi pare rău, primăria trebuie încuiată și de făcut regulă acolo și după aia trebuie dus la primărie. Asta e. Primăria trebuie încuiată? Da. Jurnaliștii n-au ciucăta acolo. Jurnaliștii trebuie să fie în interior. Aha, încuieți în interior cu consilieri și primarul. Cu toți verișorii de acolo. Am înțeles.
O întrebare pentru domnul Chironda. Da. Domnul Chironda, ce credeți acum despre transparența decizională din partea societății civile? Trebuie sau nu să respectăm legea 239? Înțelegeți? Deci îi întreb, iată că cândva ați spus că nu este numai decât să respectați în calitatea de expert această lege. Din partea EPRI a fost. Probabil ceva încurcați, pentru că eu întotdeauna am plecat pentru respectarea transparenței decizionale, mai ales am cerut asta de la autoritățile locale, de la oamenii care au făcut acest lucru. Am scris și nenumerate petiții despre, am solicitat transparență în decizii, în cheltuirea banilor, am inițiat și o serie de proiecte clare, concrete, în care am cerut aceste lucruri. Eu îmi asum să asigur, fiind acolo în Consiliul Municipal sau în primărie, îmi asum să asigur această transparență, pentru că eu înțeleg că asta este, să zic așa, factor numărul unu care ar contribui la îmbunătățirea și eficientizarea lucrurilor primăriei. Fără o transparență nu există, sau este foarte mult loc de corupție, este foarte mult loc de cumătrism, este foarte mult loc de, să zic așa, abuz de putere. De asta este foarte important să respectăm transparența decizională, să consultăm deciziile la nivel local și central. Este o chestiune care nu se discută. Este vorba de lege. Faptul că uneori Consiliul Municipal și Primăria își permiteau să ia decizii fără a asigura o minimă transparență, fără a consulta societatea civilă, fără a face publice deciziile, și noi ca orășeni ne trezeam cu lucruri deja făcut de mântuială, banii cheltuiți și nimeni despre asta nu știe nimic. Eu cred că este o mare greșeală și asta ne-a costat foarte mulți bani și eu cred că nu trebuie să mai repetăm aceste lucruri. Mulțumim de răspuns, Nestor. Da, doar o remarcă că noi am avut chiar și cu implicarea domnului Chironda așa fel de exemple, când el a spus că pentru societatea civilă alte reguli de joc. Că noi avem legea 239 care trebuie să fie numai de administrația publică locală, dar tot fel de proiecte internaționale nu sunt obligați să respecte această proiecte lege. Proiecte internaționale implementate de autorități sau cum? În Chișinău, da. Uh-huh. Eu cred că se numește pentru Chișinău. Eu cred că noi trebuie să începem de la noi. Uh-huh. Înțeleg că se referea la activitatea noastră de activist civic. Păi, da. Bun, activitatea mea de activist civic este mai transparentă, nici nu se poate. Eu nu știu dacă ne referim la transparența decizională atunci când vorbim de oameni care pot lua decizii, da, și sunt împuterniciți cu aceste decizii și cheltuie bani făcând aceste decizii, banii noștri publici. La asta se referă legea. Atunci când vorbim despre activitatea privată a fiecărui cetățean în parte, evident că este bine să asigurăm transparență, însă, iarăși, depinde, vorbim de la caz la caz. Noi acum discutăm despre ceea ce se întâmplă în primărie și cum afectează asta viața noastră. Da. Mulțumesc foarte mult, domnule Văznoi, domnule Țira, aceeași rugăminte, adresați o întrebare pentru domnul Văznoi și una pentru domnul Toma. De la dreapta sau de la stânga? Cum vă este Haideți mai să plăcut începem sau mai comod? Da. Domnul Toma, care credeți că este principala problemă a orașului Chișinău? Corupție, în primul rând. Corupția care există, cu matrismul, despre ce și dumneavoastră ați vorbit. Nu există transparență între aceste domenii, de fapt. Nu este un portal unde poate să acceseze oricine informații date pentru cetățeni. Nu este niciun proiect făcut special pentru SD, în care poate să vină concurența, să vină să concureze cu prețuri. Da? Tot este făcut pentru cineva, asta tot. Da? Dacă este făcut pentru cineva, corupția, în primul rând, corupția. Trebuie să ne zbatem cu asta, cu schemele care au fost făcute încă de la Voronin și a venit încoace. Asta tot trebuie să rupem. Aveți o întrebare de concretizare? Nu? Nu? Atunci o întrebare pentru domnul Văznoi. Nu, Văznoi, aceeași întrebare. Dumneavoastră munciți și activați, de fapt, foarte mult pe palierul și pe subiectul primăriei.
Care credeți că e cea mai mare problemă a orașului Chișinău? Eu cred că acum este cea mai mare problemă, încrederea la zero într-o administrație publică locală de la cetățeni. Și a doilea, tot eu sunt de acord, corupție. De tot că noi pierdem zeci de milioane de lei pe fel de fel mărânțișuri, dar înțelegem că asta noi nu avem banii pentru educație, nu avem banii pentru indemnizații, pentru drumuri bune, fel de fel. Așa. Okay. Da. O să mai zic doar o propoziție, pentru că s-a menționat și de domnul Tomaș și de Victor. Transparența decizională este obligația a primăriei. Ea nu trebuie făcută, nu trebuie asigurată, ea trebuie cerută. Și gata. Cerută de cine? Dar de nimeni nu ceară. De primar, consiliu și toți. Da. Uitați, pot să dau o remarcă. Nimeni nu ceară. Ieri eu am trimis invitări la toți candidați. Astăzi a fost o ședință la judecătorie Rășcani cu intrare liberă în primărie. Și nimeni n-a venit. Eu nu știu de ce. Pronunțarea deja o să fie 18 octombrie. Verificați mail-uri. Noi cu asta lucrăm de 8 ani și 4 ani cu transparența decizională. Fiecare zi, fiecare săptămână, noi avem 10 de judecăți. Trecem mai departe. Domnul Toma, o întrebare pentru domnul Țira și unul pentru domnul Chironda. Încep dreapta-stângă. Cum vă este comod dumneavoastră? Pentru domnul Chironda. Ca sunteți oricum pe profesie de urbanism, da? Ceva așa. Cum credeți drumuri pietonale pentru biciclete? Asta este normal sau nu? Bun, toate încercările de organizare a pistelor pentru biciclete în Chișinău au fost eșuate și se vede deodată că au fost făcute de oameni care habar n-au ce înseamnă asta. Există două tipuri. În linii generale există două tipuri de infrastructură pentru biciclete. Astea sunt benzile dedicate pentru biciclete care sunt desenate pe carosabil și sunt pistele pentru biciclete care sunt făcute din contul trotuarului. Dar atunci când sunt făcute din contul trotuarului, ele se fac denivelate, astfel încât pietonii să aibă drumul lor, bicicliștii drumul lor. Evident că lipsa competențelor, cunoștințelor și expertizei la primăria Chișinău transformă astfel de proiecte în proiecte eșuate și face numai, deci compromite orice idee de infrastructură pentru biciclete. Eu continui să cred și știu exact că noi nu avem nicio infrastructură în Chișinău, ce tentativele care au fost făcute au eșuat și au făcut mai mult așa de ochii lumii. Dar noi o să venim și o să construim piste pentru biciclete, pentru că ele sunt foarte necesare în oraș. Dar noi avem în Republica Moldova companii care pot rezolva. Nu este vorba de companii, construi. Este vorba în primul rând de proiectare. Uh-huh. Pentru că construcția se face, dar trebuie să știi cum să proiectezi corect astfel de infrastructură. Da, eu mi-amintesc că presa a făcut mare haz de pistele de bicicliști construite în Chișinău, care arătau ca niște puzzle-uri și era imposibil pe ele de circulat. Să lucreau în stâlpi. Exact. Domnule Toma, o întrebare pentru domnul Țira. Domnul Țira. Ce să faceți primul când ați intrat în primărie? Primul lucru? Da. Primul lucru, îi alegem pe profesioniști care nu sunt iarăși verișori cu metri, reprezentanți ai partidelor și așa mai departe. Îi dăm afară, angajăm profesioniști, în 4 luni facem un referendum orășănesc, și începem să stabilim ce înseamnă prioritățile orașului Chișinău, pe care le vedem noi, 4 și ceilalți 15 care mai sunt. Cele pe care le văd oamenii. Cum văd ei strada lor pe care ei trăiesc? Vor ei parcare? Nu vor parcare. Vor ei 17 culori pe o stradă cu 18 case? Sau vor 2 coduri de culoare? Și multe alte chestii. Și dacă zic că vor 16 culori? It's ok, discutăm, îi convingem. Îi convingeți. Îl chemăm pe domnul Victor și ne povestește că practica internațională este. Adică luați consilier pe domnul Chironda dacă ajungeți primar. Da, deja m-au luat 2 pretendenți la primărie consilier. Asta nu-i promisiune. Ultimele întrebări între dumneavoastră, domnule Țira și domnule Chironda, pentru că mai aveți timp din contul dezbaterilor, vă rog să vă adresați întrebări unul altuia. Domnul Chironda, întrebare pentru domnul Țira. Domnul Țira,
Cu ce echipă veniți la primărie? Echipă în ce sens? Cu cine? Sau singur? Eu vin singur. Okay. Eu toată viața am lucrat cu profesioniști și inclusiv la primărie am de gând să fac același lucru pentru că așa am reușit. Dacă vă referiți la partid... Mă refer la lista pentru Consiliu. Lista pentru Consiliu a format-o partidul care și-a asumat riscul acestui smiley și acestui zâmbește e gratis. Pentru restul noi deja am plătit. Asta e adevărat. Și asta e. Alegerea mea era între Partidul Popular European sau eventual Partidul Comuniștilor. Deci cred că alegerea a fost evidentă. Pentru că a strânge 10.000 de semnături, totuși vedem că este imposibil într-un termen de 19 zile. Și inutil. Și inutil, exact. Ți-era o întrebare pentru domnul Chironda. What is your next project? După Cehov, după... by the way, noi împreună, sau împreună, am avut o idee să punem băncile pe strada Pușkin, să nu mai parcheze oamenii acolo. Așa că s-ar putea să conlucrăm pe viitor, cu siguranță. Care e următorul proiect? Bun, următorul meu proiect este primărie, după cum vedeți. Eu am 7 ani de când fac activism civic și am înțeles că făcând doar activism civic, riști să rămâi cumva tot acolo, tot pe loc. Poți face asta la infinit, pentru că oamenii care iau decizii pur și simplu nu te iau în seamă. De asta am decis de ce să îmblu eu în urma diferitor nieni din primărie, să-i trag de pantaloni și să le rog, haideți să punem o bancă, haideți să amenajăm un scoar. Am decis să fac asta cu mâinile mele și nu văd de ce nu am fi noi, eu și echipa mea, care e alcătuită din oameni la fel ca mine, din activiști civici, din experți în diferite domenii de dezvoltare urbană, de ce să nu fim noi acolo în interior și să luăm noi aceste decizii? De ce trebuie să cerem de la cineva care habar nu are? De asta... Proiectul meu următor este primărie. Da. Mulțumesc. Trecem la următoarea rundă, cea a întrebărilor. Mie cea mai mult îmi place această rundă. Pe rând am să vă adresez câte o întrebare. Cine o să aibă mai mult timp, am să-i adresez mai multe întrebări. Mulțumesc că mi-ați oferit această posibilitate. Domnule Chironda, prima întrebare pentru dumneavoastră. Spuneți-mi, vă rog, dar mișcarea Forța Nouă mai are vreo legătură cu fostul ministru al apărării, domnul Pleșca? Da, sigur. Domnul Pleșca este președinte. Vă reprezintă? Acest partid? Uitați-vă, noi am avut discuții când am inițiat acest proiect și am format această echipă. Era clar că trebuie să mergem pe platforma unui sau altui partid. Am avut negocieri cu multe partide, pot să vă spun. Condițiile tuturor acestor partide mi s-au părut inacceptabile, pentru că toți negociau în privința plasării oamenilor lor pe listă. Cu Forța Nouă și cu domnul Pleșca am avut o înțelegere din start. Deci partidului i-a plăcut platforma noastră, i-a plăcut echipa și candidatura pentru funcția de primar. Condiția din start a fost că ei nu propun niciun om pentru listă și noi candidăm în calitate de candidați neafiliați politici. Am să reformulez altfel întrebarea. Spuneți-ne dacă ajungeți primar de Chișinău, dacă ajunge și echipa în Consiliul Municipal. Domnul Pleșca, ce șanse sunt ca să se regăsească în vreo funcție în cadrul primăriei? Eu nu pot să promit nimănui nicio funcție, evident. Și domnul Pleșca, dacă va vrea să participe la vreo funcție, la vreo concurs, pentru că evident că toate funcțiile vor fi organizate în baza unor concursuri și dacă domnul Pleșca va întruni criteriile necesare, de ce să nu se regăsească? Dar, iarăși, nu eu decid aceste lucruri. Când se organizează un concurs, se face o comisie, comisiile trebuie să fie, deci, concursurile publice, transparente, și atunci toată lumea o să vadă, merită domnul Pleșca să obțină funcții sau nu merită. Exact așa ca orice altul. Dumnezeu, l-ați vedea în echipă la primărie? Nu. Eu totuși cred un primar că în primărie trebuie să vină oameni noi. Am înțeles. Este clar că toată lumea care și-a făcut cariera politică până acum trebuie să cedeze locuri altora. Păstrați timp pentru încă o întrebare, cel puțin. Domnule Voznoi, o întrebare pentru dumneavoastră, o întrebare care iese din declarația dumneavoastră de avere. În ultimii 2 ani de zile ați declarat venituri totale de 14.000 de lei. Asta nici câte 1.000 pe lună. Din ce trăiți dumneavoastră? Da, foarte ușor. Până anul 2016 eu am avut companie privată. În 2016, când am avut 2 dosare penale, eu am înțeles că să joc cu acest stat care este capturat de epidemie, eu nu am de gând mai departe. Și iată, am făcut economii din acest timp și trăiesc foarte Dar modest. Dar n-ați indicat economiile nicăieri, că aveați posibilitatea să le indicați la bani pe cont? Am indicat chiar.
Sunt încă banii, eu nu țin minte, 3.000 de euro, eu am indicat, acum am indicat, la momentul declarării. Am înțeles. Și deci din economiile pe care le-ați făcut în anii precedenți. Eu nu pot să spun că eu trăiesc din traininguri sau proiecte. Uite că eu am scris acest lucru în declarație, că eu am fost la un training de jurnalistică participă. Dar acolo venitul era unul modest. Da, am înțeles. În principiu am înțeles răspunsul dumneavoastră. Domnul Țira, întrebare pentru dumneavoastră. Candidatul din partea... Sunteți candidat din partea PPM. Ați explicat de ce, că ați avut două opțiuni. Formațiunea dumneavoastră, timp de un an de zile, ultimul an, până acum nu de mult, a avut un primar al capitalei. Chișinăuienii n-au simțit foarte mult faptul că PPM a avut un primar. Adică evoluțiile în Chișinău nu au fost spectaculoase. De ce oamenii și-ar da votul pentru un alt candidat de la PPM? Dumneavoastră mă întrebați despre formațiunea mea, care nu este formațiunea mea. Eu nu sunt membru de partid și sunt apolitic. Da. Deci eu am proiectul meu pentru partea de, pentru partea de primar, pentru campanie electorală de primar. De ce nu-i spuneți pe nume fostului primar? Eu cred că Ruslan, domnului Ruslan Codreanu nu este rușine de ceea ce a făcut. Ce s-a întâmplat în partid nu pot să vă spun, că în ultimele două săptămâni cred că am fost de 5 ori. Nu, dumnealui nu mai este membru al PPM, a fost până în această primăvară, acum nu mai este. E o veste bună. O altă întrebare, e o veste bună. O altă întrebare legată, reieșind din ce am discutat noi astăzi mai devreme, ziceați că lista de consilieri și-a făcut-o partidul. Da. Ca să înțelegem, dumneavoastră vă regăsiți pe această listă, pe locul 2, dacă nu greșesc. Vă reprezintă sau nu această listă? Această listă... Pentru că dumneavoastră totuși sunteți cel care tractează lista din spate, da? Adică sunteți locomotiva. Dacă tractează, atunci nu din spate, dar din față. Din față, da. Da? Vă reprezintă? Cel puțin primii 10 cu siguranță, pentru că sunt băieții tineri care sunt la partid, pe care i-am văzut, pe care i-am cunoscut de curând, care sunt bravo, care se străduie, încerc să le explic să nu mă încurce și tot așa. Deci totul merge ok. În esență, hai să vă zic așa, puritatea intențiilor lor mă reprezintă. Bun, totuși aveți ceva cu partidul, pentru că ei cam toți sunt membri de partid. Ne-ați zis cumva să vă diferențiem foarte clar. Nu putem, pentru că ziceți că vă reprezint. Următoarea întrebare pentru dumneavoastră, domnul Toma. Dumneavoastră, dacă am văzut eu bine, s-ar putea să greșesc, pentru că pe site-ul CEC sunt multe greșeli la aceste alegeri. Dacă am văzut eu bine, dumneavoastră nu aveți o echipă de consilieri. Nu. Nu mergeți cu o echipă de consilieri. Dar cu cine aveți de gând să lucrați în primărie? Ajungeți primar. Știe toată lumea foarte bine, primarul fără consiliu e cam greu să facă mare lucru. Da. Numai acesta și era primul pas care trebuia să-l facem. Da? Să nu creiem aceea gașcă sau posibilitatea să fie gașcă. Da? Primarul general... Și în echipa mai are consilieri care mai cumpără 3-4 băieți și toată lumea votează. Asta trebuie să fie ruptă. Bun, asta, dar un primar fără echipă în consiliu ajunge izolat. Noi am avut astfel de incidente în primărie Chișinău. Trebuie să fie oricum. Dacă astăzi la guvernare s-a legat dreapta cu stânga, despre ce vorbim când toată lumea vrea să facă ceva sau nu vrea să facă ceva? Orice proiect ați vrea să inițiați, va trebui să-l treceți prin consiliu. Cam în mare parte, nu știu dacă aveți ceva la propria discreție, cred că doar șefii de direcție puteți să-i numiți singur. Dar proiectele va trebui să le treceți prin consiliu. Cum obțineți votul consilierilor pentru proiectele dumneavoastră ca să puteți îndeplini ceea ce promiteți dumneavoastră alegătorilor? În primul rând trebuie să fie proiecte făcute pentru lumea. Și atunci votează toată lumea. Dacă nu votează pentru un proiect bun, înseamnă că consilierul ăsta este pentru altceva. Pentru depus bani în buzunar, nu pentru asta. Ar fi frumos dacă ar fi așa. Domnul Chironda, o altă întrebare pentru dumneavoastră. Așa, mă gândesc cu care să mergem mai... întreprinderile municipale. Dumneavoastră vedeți rostul lor? La câte pierderi aduc ele municipale? Sincer, nu prea. Întreprinderile municipale vin din perioada sovietică, când orașul își presta singur sie servicii. Acum noi liber și ușor putem să contractăm aceste servicii de la privat, cu condiția ca toate aceste parteneriate și contracte de prestare serviciilor private să fie făcute conform legii și transparente și oneste.
să nu fie făcute sub scheme de corupție. În rest, după mine, toate întreprinderile municipale ar putea fi lichidate sau optimizate, cu excepția celor care sunt vitale pentru oraș, da, care prestează servicii de transport public, de apă și canalizare. În rest, practic, tot ce face acum orașul, deci întreprinderile acestea municipale, pot fi servicii contractate și foarte des chiar, mai ales în domeniul reparației drumurilor. Eu cred că aceste servicii ar fi mult mai eficiente. Da, mai ales că în mare parte ei subcontractează alte companii, ex-drupul. Asta e ce face. Eu aș mai avea o întrebare dumneavoastră, dar dacă o să-mi dați voie mai târziu să vă adresez. Domnule Voznoi, o altă întrebare pentru dumneavoastră. Ați optat mult timp împotriva construcțiilor ilegale, ați luptat împotriva construcțiilor ilegale din Chișinău și a intereselor imobiliare, inclusiv cele din Consiliul Municipal Chișinău, mă rog, târgurile care se întâmplau acolo. Cum veți soluționa problema acestor construcții care, deși e evident că sunt ilegale, dar au acte, au actele din partea primăriei. Cum veți face dumneavoastră cu proiectul Gaudeamus? Ce veți face dumneavoastră, de exemplu, cu hotelul care urmează să fie construit în locul restaurantului Doina din parcul din Valea Trandafirilor? Ce veți face cu aceste lucruri? Что мы будем еще делать с Дворцом профсоюзов и другими объектами? Да, совершенно да, верно. Да, вот я несколько слов и на русском. Смотрите. Респекты нормы легали, до сих пор, да? Да, конечно. Вот это очень приятный вопрос, потому что это одна из тем, которые нам, ну, являются нашей визитной карточкой и по которым мы после 8 июня начали работать более активно, потому что до этого действительно многие активисты имели, ну, я прямо скажу, уголовные дела, и некоторые из них уезжали. Например, сегодня я был по своему судебному протоколу на ХЖДУ-122, это исторический памятник, где написано, что я получаю штраф в 300 лей за хулиганизм, значит, и формулировка от полицейского, Андрея Тихая, я обязательно воспользуюсь случаем, значит, коснулся пальцем кончика носа. Вот за это я получил протокол. Значит, и активист, который был на этом адресе, он сейчас уехал за границу. Что касается решений. Вот сейчас была сначала идея от одного из депутатов, ну, если не ошибаюсь, Владимир Боля, по поводу моратория. Мы были за эту идею, но ее нужно было осуществлять интеллигентно. Не получилось. Мораторию во всем центру цели, которые урмяза, да, центру цели, которые уже уфост аккордаты. Нет, речь шла о тех стройках, которые уже явно были незаконные. Угу. Просто для того, чтобы это осуществлялось, необходимо было вот такое вот волевое решение. Не случилось. После этого появилась рабочая группа под управлением Светланы Дагатаро, эксперта, в которой я в том числе принимал участие. Uh-huh. И вот сейчас, неделю назад, появилась на сайте Министерства экономики, так как они относятся к этому ведомству, стройинспекция, где есть предложение по изменению законодательства. И я горд, что я участвовал в этом изменении. Care va fi soluția, dacă и в том числе, я вам объясню, как бы, значит, нужно изменить законодательство в пользу более понятной ответственности в отношении местных органов власти. Нужно разгрузить строительную инспекцию, передав полиции некоторые полномочия. И нужно изменить закон 163 в некоторых направлениях, в том числе по историческим памятникам. Потому что агентство по защите памятников, к сожалению, очень плохо работает. Aceste propuneri pe care le spuneți dumneavoastră, ele, aceste soluții, ele rezolvă și problema la proiectele care am zis eu, Gaudeamus, restaurantul Doina, Casa Sindicatelor, da, deci очень, ele rezolvă și problema очень acolo. Очень важно, что сейчас стройинспекция, которая поменяла руководство, и, кстати, хочу похвалиться, что один из активистов, значит, наш, ну, полевого гражданского общества, он получил одну из функций, значит, в стройинспекции, и теперь там будет больше транспарентности. И очень важно, что инспектора из стройинспекции пойдут по местным органам власти для того, чтобы проверять в том числе и старые решения. И уже есть процесс вербал. Cele menționate dumneavoastră e simplu. Trebuie anulate puzurile votate de consiliile municipale precedente.
Nu, că, sărăjelini, asta nu e atât prostă. Ei au dreptul să meargă în instanță și acolo lucrurile se pot împotmoli. Da, sărăjelini, mă, că cras, сейчас находимся в одном из судов, вы о нем знаете, как бы, и 16 октября будет следующее заседание. Я всех приглашаю, опять же, это пока у фонду Чканом, как бы, не могу не сказать. И, соответственно, там масса нарушений. Мы потеряли, как город, 25 миллионов. Vă rog să păstrați un pic de timp, că mai vreau să vă adresez o întrebare. Domnul Țira, o întrebare pentru dumneavoastră. Am citit programul electoral pe care l-ați plasat pe site-ul dumneavoastră. 5 priorități din program, foarte ambițioase pentru un mandat de 4 ani de primar. Printre ele, construcția unei stații de epurare, construcția unei centuri de ocolire. Dumneavoastră ați calculat cât ar costa realizarea acestor proiecte? Vreți o cifră? Să vedem dacă reușiți în 4 ani să adunați bani pentru toate aceste lucruri. Eu cred că orașul Chișinău, nici nu cred, dar vă asigur, orașul Chișinău este foarte bogat. În linii mari, bugetul municipalității este 4,2 miliarde lei. 3,9 în acest an. Nu, 4,9. Da? Deci cifra pe care am găsit-o noi. 3,9. Are deficit de bani. 4,2 miliarde. Dacă mergem și îi măturăm pe toți, în 4 luni, în primele 4 luni, vă asigur că în 2 ani o să ajungă la 6, la 8. Pe cine măturăm? Măturăm tot ce înseamnă cumătri, partide și alte chestii, corupție și tot așa. Trebuie aduși profesioniști, oameni care să facă lucruri. Pentru șoseaua de centură, astăzi, sunt și bani și oameni și așa mai departe care sunt gata să o facă cu achitarea în ani, până în 50 de ani și așa mai departe. Asta e o chestiune. Asta împrumutăm bani sau în ce sens? Sau parteneriat public-privat? Cum vedeți? Nu, împrumutăm bani. Dacă vreți, parteneriat public-privat, în esență, asta ca formă nu contează prea mult. Pentru eu că nu e vreau, o formă eu de, ele în Chișinău, e o în formă Republica de a recupera banii. Ea poate fi din stânga sau din dreapta. În esență, scopul este de a recupera banii. Da. Stația de epurare, pentru că noi tot vorbim de mirosul ăsta și avem discuții și așa mai departe. Stația de epurare e foarte simplu, ea trebuie reconstruită și gata, punct. Oricât o să reparăm, oricât o să aducem, o să facem, o să dregem, o să lipim, o să coasem, o să astupăm, o să acoperim, asta e, chestiunea asta nu o să și se rezolve. Și cât costă să construim? Trebuie să vedem. Cât domnul costă... Sturza, okay, dăduse o cifră, 200 de milioane de euro sau dolari, nu-mi amintesc. Come on, reabilitarea a costat 23, gen proiectul de reabilitare a costat 23 de milioane. Ceea ce s-a cheltuit acolo sunt 20 de milioane. Dumneavoastră știți câți locuitori are Chișinău? Nu știu. Nimeni nu știe, pentru că oficial sunt 570.000, în general, și, cifra care variază este într-un milion, mai mare, da, într-un milion și 1.100.000. Ce facem, scoatem sau... de la oamenii ăștia? Nu, nu-i scoatem de la oameni. Banii. Ideea cu oamenii este trebuie să vedem câți oameni avem în oraș, care este consumul și așa mai departe. Stația de epurare care trebuie construită, trebuie calculată de care trebuie să o avem. Nici măcar în stația de epurare nu trebuie să miroase, nu mai vorbim deja în oraș. Eu o să vreau 20 de secunde să vă zic o chestiune pe care voi ați vorbit-o un pic anterior, da, și care nu este adevărată. Care? Faptul că primarul depinde de Consiliu și așa mai departe și Consiliu, că dacă nu are echipă, dacă nu are partid în Consiliu, este o minciună pe care o promovează, a fost promovată și o promovează partidele politice ca să ajungă acolo. Primarul este ales de cetățeni. Da. În momentul în care Consiliul își face de cap și așa mai departe, primarul oricând poate să cheme cetățenii în fața primăriei să clarifice, exact cum a zis domnul Toma, de ce ei nu vor o stație de epurare? De ce Consiliul blochează? Bun, asta e altceva, că faci presiune pe Consiliu, dar oricum deciziile se iau în Consiliu. Nu puteți să mergeți dumneavoastră cu cetățenii să luați deciziile. Nu, sigur. Oricum, în Consiliu, în Consiliu se iau... În Consiliu se... Că noi asta avem... e o sensibilizare a opiniei publice, pentru că oamenii să facă presiune. Asta e un pic altceva. Dar oricum, deciziile se iau în Consiliu. Mariana, Consiliul deciziile... nu poate fi neglijat. Exact. Consiliul este votat de asemenea de către oameni. De asemenea de către oameni. Marea problemă a Consiliului este politizarea. Marea problemă a primăriei acum este politizarea. Primăria a fost, ca să nu-i zic treucă, cum au zis alții, o sursă de venit și de acoperire a veniturilor partidului, a cheltuielilor partidului, funcții, chestii, neamul și așa mai departe. O să fiu succint. Domn Toma, întrebare pentru dumneavoastră.
Dumneavoastră aveți cel mai mult timp, înseamnă că eu am păstrat special mult timp ca să vă adresez, mai mult timp ca să vă adresez întrebări. În declarația de aviere pe care ați prezentat-o, ați menționat că aveți o companie în Marea Britanie și niște venituri destul de mari din această activitate. Ce v-ar motiva pe dumneavoastră să veniți la probleme atât de mari în Chișinău? Toți primarii de până acum care au fost numai cu oale în cap sparte s-au ales și la un salariu de 13.000 de lei. Salariul este foarte mic, într-adevăr. Ce pot să spun? Dar totuși, de ce m-am întors? Vă zic așa. Eu am plecat aici nu că cu bun... Haideți, du-te, Toma, undeva după hotare. Nu. Eu am lucrat și am dezvoltat împreună cea mai mare companie de agricultură în Moldova. Când a venit domnul Voronin, încă nu era președinte, dar avea cea mai mare, să zicem, la voturi în Parlament, da? 55 sau 51% avea în 98, încă era președinte domnul Lucinski. Atunci s-a creat problema care au început comuniștii să răzbâne, că noi am început să colectăm, să zicem, când a trecut programul Pământ. Da? Eu numeam de fiecare dată programul Mormânt, care a mormântat tot ce am avut noi, de fapt, ca avere. Vreau totuși să spuneți de ce veniți la primărie, ca să înțelegem. De ce o persoană care are venituri de milioane vine să lucreze la primăria Chișinău, să-și asume probleme și cu un venit foarte mic? De ce să nu vin? De ce vine Ministerul Economiei? De ce vine? Că eu m-am săturat să stau după hotare. Peste 20 de ani nu sunt în țară. Da? 9 ani am trăit, sau corect să vorbesc, am locuit la Moscova. După am trecut în România. După m-am dus în Anglia pentru că să crească copii și să aibă învățătură bună. Asta era problema, că să învățăm copiii și să le întoarcem încoace. Am înțeles. Și totuși când m-am întors înapoi, da, și văd că mama mea deja este îmbătrânește și este singură, am înțeles că trebuie să mă întorc să stau cu ea. Da, mulțumesc. Domnul Chironda, am să vă întreb dacă pot să vă adresez o întrebare foarte scurtă, dacă nu, dacă dumneavoastră aveți dreptul să refuzați. Pentru că voie de timp pe urmă? Sau? Deci, în total aveți 55 de secunde, care în principiu sunt de minutul final. Dacă aveți nevoie de tot timpul, vi-l acordăm pentru că este dreptul dumneavoastră. Dacă îmi permiteți să vă adresez o întrebare scurtă. Haideți. Da. E vorba despre mașina pe care ați indicat-o dumneavoastră în declarația de avere, o Honda Jazz de 5.000 de lei. 5.000 de lei, da. Mașină. Da, este o mașină care am cumpărat-o de la prietena mea, pe care mi-a oferit-o, să zicem, aproape în dar, dar este o mașină destul de veche și cam ruginită și colegii întotdeauna mă întreabă de ce nu o repar. E o mașină care o folosesc ca acum în campanie, când am nevoie de transport, să mă deplasez mai des. În rest, prefer să merg cu transportul public totuși. Am înțeles, mersi de răspuns. Sper că prietena dumneavoastră mai are mașini, că eu tot vreau o mașină de 5.000 de lei. Da, iară una altă. Mai are, da? Da. Să-mi faceți cunoștință, vă rog, prietena dumneavoastră. Domnul Voznoi? Spate o remarcă din timpul meu. Poftim? Din timpul meu. Spate o remarcă. Da. Da. Я думаю, что когда-нибудь мы предложим парламенту, значит, закон, по которому мы разрешим покупать все машины, квартиры на 20% дороже, чем они задекларированы. Да, как компарацию в овен мыне. Окей. Штыркам факут, но я чем директор Латерёв. Ты тут вроде. Я тут вроде, да, так спать, что я не трону лечитаций. Дом возной. Он требаре форте скорте, форте скорте. Ședințele primăriei, dacă ajungeți primar, vor fi în limba română sau în limba rusă? Я думаю, что можно и так, и так. Это не запрещает закон. У нас был такой опыт. Я думаю, что самое главное, чтобы они были не с договорниками, а чтобы они были по регламенту строго. Потому что сейчас каждое заседание имеет от 10 до 15 нарушений, процедурных нарушений. И мы сейчас как раз в 4 судебных заседаниях по разным епизодом, скажем так. Am înțeles. În două limbi, asta într-o aceeași ședință sau o dată într-o limbă și alta? A fost în 2011 până în 2015, în două limbi. Păstrați timpul pentru minutul de final. Domnule Țâr, aceeași întrebare. Pot să vă adresez o întrebare sau nu? Să văd dacă aș avea o întrebare scurtă. Am o întrebare scurtă. Foarte scurtă, la care va trebui să răspundeți cu da sau nu.
tot de pe site-ul dumneavoastră. Din 2017 sunteți membru din partea societății civile a Consiliului de Integritate al Autorității Naționale de Integritate. Și tot în, pe site-ul dumneavoastră am văzut printre lucrurile cu care vă mândriți, nu, de fapt acolo e formulat lucrurile pentru care veți rămâne în istorie. În istorie. Ați construit prima televiziune de știri din Republica Moldova. Vă mândriți cu aceste două realizări? Sigur că da. Da? Bun, mulțumesc. Domnul Toma, dumneavoastră mai aveți timp, eu mai am întrebări, așa că discutăm. Ați deținut mai multe companii în România. Ați menționat și dumneavoastră că ați avut afaceri în România. Unele dintre ele, cel puțin așa scrie presa din România, nu am avut posibilitatea să verific, au falimentat subit, deși aveau venituri foarte mari. Cum a fost posibil ca firmele cu venituri mari să dispară așa? Nu cu venituri, cu rulaje mari. Cu rulaje mari, da. Venituri. Acolo, dacă să vorbim, trebuie să o luăm, nu din timp electoral, cred că, dar totuși e o companie de procesare. Da, mai multe companii de procesare au dat în Europa în insolvență sau în faliment în ultimele 5 ani. Cred că nu era vorba doar de companii de procesare, era vorba și de o companie cu tichete, nu știu ce, achitarea la... Nu. Era companie de procesare a banilor. Da, exact. Asta și era. Și mai multe era, de ce? Că totuși era o colaborare cu corporații internaționale. Și ei știau și tăiau comisioane și erau conștienți că într-o zi compania se duc. Asta ce s-a întâmplat, s-a întâmplat. Știți cum este o naștere a copilului și după moare un moș. Dar ați rămas cu datorii mari în România? N-am rămas cu datorii. Nu, am înțeles. Spuneți-mi, sunteți partener de afaceri în România cu Ruslan Popa, președintele Partidului Comunist Reformator? Nu. Cândva am fost... Dacă nu mă înșel, până în 2010 am avut o companie sau două, nu țin minte. Dar în ce relații sunteți cu domnul Pop? Suntem relații prietenești, dar nu mai mult. Am înțeles. Trei obiective principale pe care le aveți dumneavoastră în funcția de primar de Chișinău. Ce să fac? Da, deci dumneavoastră l-ați întrebat pe domnul Țira primele lucruri pe care le va face când intră în primărie. Prima să fac recalcularea la tot ce ține încălzirea pentru iarnă. Ați ne uitați la mine? Nu, mă întreb dacă poate face primăria calcularea, dacă e atribuția primarului. Nu, no, e 5% doar. Poftim? 5% doar are. 5%, da. Putem să întrebăm ca primarul capitale, poate să intre și să întrebe cum se calculează aceste sume. Oricine poate să întrebe, întrebarea nu cine poate oricine, nu da. Poate oricine. Vă zic eu că domnul Văznoi știe ce înseamnă oricine să se ducă undeva. Când ai ștăpilă de primar și trebuie să aveți un jurist. Tot ce pot să vă spun, trebuie să aveți. Întrebarea este unde se termină atribuțiile de primar și unde începe abuzul. Dumneavoastră, cum faceți să nu intrați în abuz? Abuz. Când este vorba de primar general, el poate să deschide niște uși mai tari și mai mari și să întrebe cum se calculează, cum se face. Unde? Ce ușă veți deschide dumneavoastră ca să întrebați la Termacom. No, asta înseamnă papanete. Da, papanete, așa cum noi suntem în țara asta. Păi cum, rezolvăm problemele pe papanete? Nu, asta, doamne, vă znoi. Așa, deja din timp, eu am vorbit doar o secundă. Ați scos vreo 4-5. Nu mai vorbiți, că apoi scoatem încă mai multe. Bine. A doilea obiectiv. Primul am înțeles. Da. A să scoatem proiectele care trebuie pentru oameni. Da? Care sunt aceste proiecte care trebuie pentru proiecte oameni? De mediu, în primul rând. Da? Ce înseamnă ecologie? Ce trebuie să facem să trăim într-o viață sănătoasă și frumoasă, dar nu să trăim? Eu o să vă pun o întrebare. Pot să vă pun o întrebare? Timpul meu nu se contabilizează. Ce este pentru dumneavoastră mai bine? Sănătatea sau un drum bun făcut? Domn Toma, eu aș vrea să ne spuneți concret. Deci dumneavoastră ziceți că problemele de mediu. Spuneți-ne concret. Vine primarul și propune următorul proiect de mediu. Care este un proiect de mediu. Cel puțin în 4 ani să plantăm 1 milion de copaci în orașul ăsta. Ok. Unde? În tot orașul. Nu luăm în tot orașul. Noi aproape că nu mai avem teren. A mai rămas un pic de mai dat mai pentru sunt, construcție mai, și nu știu unde sunt, construim. Mai sunt. Așa. Să zicem, a treilea subiect care a să facem. A să facem reparația la intrările în bloc. Asta trebuie obligatoriu, că când între în clădirile mai vechi la
Rășcani sau la Cecana, te sperii, da? Cel puțin când vii din altă țară. Primăria trebuie să facă reparație la APN-uri? Noi trebuie să facem proiecte, să fie obligați să fie reparați. Că 20-30 de ani se plătesc pentru reparație. Fiecare cetățean plătește la apartament reparație. Cine a văzut că s-a făcut o reparație? Acum, mare parte, apartamentele sau blocurile din Chișinău sunt administrate de asociații, de locatari, uh-huh, care sunt cumva separate de către primărie. De ce să vină, da, primăria? Și cine controlează pe ei? Cine controlează? Da. Sper că procuratura îi controlează uneori când atât, fac abuzuri. Atât. Știți, da, cum? La noi se primește așa. Să zic un pic, Crugăvaia Parucă. Fiți atent că mai aveți puțin timp, vă atenționez, da, ca să nu mă opresc. Ca să o păstrați. Crugăvaia Parucă care trebuie să oprească într-o zi. Da, am înțeles. Domn Chironda, 33 de secunde. Final. Final. Stimați chișinăuieni, eu și echipa mea venim în primărie să facem exact aceleași lucruri care le-am făcut și până acum în activitatea noastră, să ne ocupăm de problemele orașului. Noi nu vrem să facem politică, noi vrem o primărie care lucrează pentru oameni și un consiliu municipal care este setat pe rezolvarea întrebărilor cetățenilor. De asta eu vă propun să veniți pe 20 octombrie la alegeri, să susțineți Victor Chironda la funcția de primar general și echipa Forța Nouă pentru Consiliul Municipal. Mulțumim foarte mult, v-am mai rămas 4 secunde. Le donez, domnul Văzna. Foarte mulțumesc. 19. Eu chiar am avut așa... Давайте так. У меня все получится, потому что у нас, точнее, все получится, потому что нахожусь между актуальным и будущим кандидатом ППЕ. Уважаемые избиратели, не нужно выбирать между людьми, которые, значит, имеют красивые космические проекты. Нужно выбирать того человека, который вам когда-то понадобится, когда все остальные советники от вас отвернутся. Поэтому голосуйте за европейских левых и голосуйте за... Eu v-am dat din avans, știți că pe mine o să mă penalizeze CCAO și am să mă supăr. Noi să stăm împreună la protest. Stăm împreună. Domnul Țira. Principala prioritate a acestui oraș și a țării sunt oamenii. Și ăsta, de fapt, este obiectivul participării mele în această campanie. Scopul e foarte simplu. 4 luni facem curat pentru ca după aia 4 ani să avem motive de zâmbet în acest oraș. Suburbiile, de asemenea, sunt o prioritate. Educația acestui oraș sunt o prioritate. Zâmbiți, e gratis. Votație e important, mai am 14 secunde. Pentru că pentru tot restul deja este plătit. Doar zâmbetul a mai rămas gratuit în acest oraș. Puteți să donați 5 secunde. Și le dau Marianne. Bine. Altfel o să fie podcup. Da, ok. Tom Toma. Eu invit tot cetățenii din orașul Chișinău și municipiu, da, să mă voteze pe mine. De ce? Că eu totuși am trăit în 4 capitale din lume. N-am fost ca turist, n-am stat 3 luni, dar am locuit mult. Și știu cum trebuie să arate acest oraș în 10 ani următoarele. Mai aveți un pic? Și totuși, suntem primii la alegere. Numărul 17 votăm. Mulțumim. Vă mulțumesc pentru participarea la dezbatere. Eu vă doresc tuturor succes în această campanie electorală. Și ne mai întâlnim o dată în ultima săptămână de campanie electorală ca să dezvoltăm mai mult subiectele legate de programele dumneavoastră. Sper că până atunci le vom avea pe toate. Să știți că e o mare problemă să găsim programele dumneavoastră electorale, culegem așa pe bucățele, dați-ne-le întregi ca să putem să le analizăm bine. Telespectatorilor tot le mulțumesc pentru că ne-au privit. Vă aștept și mâine la o nouă rundă de dezbatere electorale. Mâine invitați în platou sunt domnul Vladimir Cebotar din Partidul Democrat, Ivan Deacov, Partidul Nostru, Vitalie Marinuțu, Partidul Verde Ecologist, Dorin Chirtoacă, Partidul Liberal și Octavian Țicu, Partidul Uniunii Naționale. Să aveți o seară frumoasă, rămâneți alături cu TV8, urmează știri în limba rusă.